Persoanele care fac dializă și cele care nu se pot deplasa se vor putea vaccina la domiciliu în etapa a doua a campaniei. Asta a decis Comitetul Național de Coordonare a Activităților privind vaccinarea împotriva COVID-19. Listele vor fi întocmite de reprezentanții direcțiilor de asistență socială și de către medicii de familie. Raluca Bârcă vine cu mai multe informații despre această schimbare importantă. Raluca, bună ziua! Bun găsit tuturor! Autoritățile sanitare sunt cele care au decis că persoanele care fac dializă, sunt imobilizate sau nu se pot deplasa, pot fi vaccinate împotriva COVID-19 în această etapă, deci în etapa a doua, la domiciliu, atenție, fără programare. Cum se va întâmpla acest lucru? Ei bine, autoritățile locale vor întocmi niște liste centralizate. Practic, responsabili de întocmirea acestor liste sunt reprezentanții direcțiilor de asistență socială din cadrul consiliilor locale, iar la întocmirea acestor liste vor participa membrii familiilor acestor persoane și de asemenea asistenții lor personali. Totodată și medicii de familie trebuie să contribuie la întocmirea acestor liste dacă au în îngrijire persoane care fac dializă, persoane imobilizate sau nedeplasabile. Cum se va întâmpla vaccinarea propriu-zisă? Ei bine, echipe mobile constituite din cadrul centrelor fixe vor veni la domiciliul acestor persoane după ce listele au fost centralizate și împărțite în fiecare județ. Mulțumesc foarte mult!